Înainte de a trece la subiectul de astăzi, vreau să urez prietenilor noștri americani un 4 iulie fericit, la mulți ani USA, Happy 4th of July. Acum ne putem întoarce la drama din Ucraina, acolo unde Imperiul Răului continuă să atace cu rachete și drone populația civilă, parcă nemai păsându-i câte vieți curmă și de câte crime de război va fi acuzată conducerea de la Kremlin la sfârșitul războiului. Probabil băieții ăștia cred că mâna lungă a justiției internaționale nu o să-i ajungă niciodată. Vom vedea. Ziua 496 a războiului din Ucraina. Forțele ucrainene au efectuat operațiuni contraofensive în cel puțin 4 sectoare ale frontului și au făcut progrese marginale pe data de 3 iulie. Ministerul rus al apărării a susținut că forțele ucrainene au efectuat și operațiuni contraofensive în direcția Liman. Ministrul adjunct al apărării ucrainean, Hanna Maliar, a declarat că forțele ucrainene continuă operațiunile de contraofensivă în zona Bahmut, în zona de frontieră de vest a regiunii Donetsk-Zaporojie și în vestul regiunii Zaporojie. Maliar a declarat că forțele ucrainene au recucerit 9 km pătrați din teritoriul de est al Ucrainei, iar imaginile geolocalizate arată că forțele ucrainene au avansat la sud-vest de Bahmut. Maliar a declarat că forțele ucrainene au recapturat de asemenea 28,4 km pătrați în sudul Ucrainei în ultima săptămână, pentru un total de 158,4 km pătrați de teritoriu recuperat în sudul Ucrainei. Un blogger militar rus a susținut că forțele ucrainene au avut câștiguri limitate la sud de Orihiv, în vestul regiunii Zaporojie. Bloggerii militari ruși au profitat de activitatea ucraineană recentă de pe malul de est-stânga al oblastului Herson pentru a solicita o prezență sporită a navelor fluviale mici și a echipamentelor în râul Dnipru pentru a preveni progresele viitoare ale Ucrainei. Bloggerii ruși au făcut apel pe 2 iulie la șefii republicilor Dagestan, Tatarstan, regiunea Astrahan, Krasnodar și regiunea Primorski să trimită bărci confiscate ale braconierilor în prima linie a oblastului Herson, precizând că 10 regimente și brigăzi din districtul militar de sud Dnepr, cuvântul rusesc pentru Dnipru, au mare nevoie de nave. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Ministrul rus al apărării, Sergei Shoigu, a reiterat retorica generală despre starea actuală a războiului din Ucraina și rebeliunea grupării Wagner din data de 3 iulie. În special, Shoigu nu a numit în mod direct grupul Wagner sau pe finanțatorul Evgeni Prigojin, în timp ce a discutat despre provocare, optând, în schimb, să denunțe rebeliunea și să crediteze loialitatea armatei ruse de motivul eșecului rebeliunii. Shoigu a mai susținut că forțele ucrainene au pierdut 2500 de piese de echipament militar început cu data de 4 iunie, probabil intenționând să submineze sprijinul occidental pentru contraofensiva ucraineană. Discursul lui Shoigu nu a prezentat niciun nou argument retoric și este probabil o proiecție continuă a stabilității interne pretinse după rebeliune, înfățișind armata rusă ca fiind capabilă să se apere împotriva contraofensivei ucrainene. Forțele ruse au continuat loviturile cu drone și rachete împotriva zonelor din spatele frontului din Ucraina peste noapte și în timpul zilei de 3 iulie. Statul major ucrainean a raportat că forțele rusești au lansat 17 drone Shahed peste noaptea 2-3 iulie, iar forțele ucrainene au doborât 13 dintre drone. Statul major ucrainean a raportat că forțele ruse au vizat infrastructura civilă cu 3 rachete antiaeriene S-300 și 20 de drone Shahed în Sumi, Donetsk și Zaporojie în cursul zilei de 3 iulie, iar forțele ucrainene au doborât 16 drone. Administrația militară a regiunii Sumi a raportat că dronele Shahed au lovit o clădire rezidențială din orașul Sumi, ucigând 2 civili și rănind alți 19. Kremlinul continuă să folosească instrumente de autoritate digitală pentru a supraveghea populația internă a Rusiei și urmărește să extindă producția internă de tehnologie de supraveghere,
Iar ziarul The New York Times a raportat pe 3 iulie că Kremlinul a oferit forțelor de ordine ruse, inclusiv Serviciului Federal de Securitate FSB, mai multe instrumente pentru a monitoriza locația telefoanelor, a sparge conturile persoanelor și a urmări activitatea în aplicații criptate precum Telegram, WhatsApp și Signal. Potrivit înregistrărilor interne ruse pe care New York Times le-a obținut, se pare că guvernul rus își propune să-și extindă instrumentele tehnologice de supraveghere prin sprijinirea tranziției firmelor rusești de tehnologie către producerea de instrumente avansate pentru serviciile de informații rusești. Firmele rusești de tehnologie se confruntă cu o lipsă de angajați calificați, având în vedere numărul de muncitori calificați care au părăsit Rusia după începutul războiului în februarie 2022. Institutul pentru Studiul Războiului a raportat anterior despre utilizarea de către Kremlin a tehnologiei automate pentru a cenzura spațiul informațional rusesc și a comerțului cu instrumente de supraveghere în schimbul armelor folosite în Ucraina. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.